acolo singurică? Ai vorbit cu piticile pe perete? Da? A vorbit fata mea cu piticii de pe perete? Da? Iubita lui mami. Vorbește, mami, hai. Ai vorbit cu piticii de pe perete, mama? Da? Așa, ea vorbește cu ei, mamia. Ce le zici, mama? Ce le zici? Iepurașii? Iepurașii, măi? Măi, iepurașii? Da? Ce încerci, mami, să le zici acolo? Ce încerci, mami, să le zici? Nu, mami, nu plânge. Hai, vorbește cu iepurașii, hai. Hai, ce zici tu la iepurașii? Ia zi tu, mama, ia vorbește cu iepurașii, hai. Ia vorbește cu iepurașul. Așa, mami. Ce face iepurașul acolo? Ce face iepurașul acolo, mama? Ce somnică? Of, Doamne, iubita mami. Facem nani, mama? Nu mai vorbim cu iepurașii? Da? Nu mai vorbim cu iepurașii, mami? Nu? Nu mai vorbim cu iepurașii, nu? Ne-am plictisit. Ce-i spui tu lui mami? Ce-i spune fata lui mami? Ce-i spune iubita lui mama? Cine e iubita lui mama? Cine, mama? Cine e iubita lui mama? Da? Nu mai vorbești cu iepurașii? Nu? Nu? Acum vorbești cu mami? Da? Da? Hai să facem nani, pui, hai. Că ți-e somnică, mama. Ți-e somnică? Da! Hai, vorbește cu mami, hai. Haide. Nu așa, mama. Nu. Vorbim. Hai. Vorbește cu iepurașul, mami. Uite iepurașul aici, uite. Uite iepurașul aici, uite. Uite iepurașul. Uite, mami, uite. Uite iepurașul aici, uite. Iepurașul. Da? Uite aici iepurașul. Trece moșul prin salon și apasă pe buton. Ding-dang! Ding-dang! Trece moșul prin salon și apasă pe buton. Ding-dang! Ding-dang! Așa, mami? Da? Trece moșul prin salon? Iepurașul? Uite iepurașul, mami, uite. Uite iepurașul. Hai, vorbește cu iepurașul, mami. Hai, vorbește cu iepurașul. Ce zici tu la iepuraș? Ce zice fata la iepuraș? Ce zice iubita mea lui iepurașul? Nu mai vorbești cu iepurașul? Te-a supărat iepurașul? Sau vine moșene pe la gene? Hai să facem nani, că ești obosită, mami. Ha.